Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi este 1 aprilie 2023 și noi avem calendarul grădinarului pentru luna aprilie. Luna martie a fost o lună foarte aglomerată, am avut multe lucrări de efectuat, acum ne-am mai liniștit puțin și dacă nu ați reușit să semănați sau să plantați anumite culturi, să știți că în luna aprilie nu este târziu să le semănați sau să le plantați. Așa, în luna aprilie mai putem planta ceapă sau usturoi. Usturoiul pe care îl plantăm primăvară trebuie să fie un soi de primăvară și nu de toamnă. Cum ne dăm seama că usturoiul este de primăvară? Usturoiul de primăvară nu are tijă florală și în mijloc acesta este moale. Iar dacă avem usturoi de toamnă, de exemplu, în mijloc acea tijă pe care o avem, ea este tare. Așa ne dăm seama că este usturoi de primăvară sau usturoi de toamnă. Și de asemenea, la usturoiul de primăvară, căței sunt așezați în formă de spirală, când la usturoiul de toamnă căței sunt așezați în cerc. Iată încă un lucru care ne ajută să ne dăm seama dacă avem usturoi de primăvară sau usturoi de toamnă. Am fost întrebată ce se întâmplă dacă plantăm usturoiul de toamnă primăvară. Dacă usturoiul de toamnă este plantat primăvară, acum am să vă spun din propria mea experiență ce mi s-a întâmplat. Atunci când am plantat usturoiul de toamnă, l-am plantat în luna martie, acesta a crescut frumos și cam în luna mai, el era deja verde și frumos, frunzele au început să se usuce și el a dispărut complet. Și în septembrie-octombrie, usturoiul meu a reapărut, a făcut smocuri și atunci am luat acele smocuri și le-am transplantat. Bineînțeles că am și respectat distanța la plantare și am cules recoltă de usturoi abia în anul următor. Așa că mi-a luat 2 ani ca să cultiv usturoiul de toamnă. Tocmai de aceea nu se recomandă plantarea usturoiului de toamnă în luna martie sau aprilie. De asemenea, în luna aprilie mai putem semăna unele culturi de primăvară. De exemplu, putem semăna salată verde, putem semăna spanac, ridic de lună, mărar, pătrunjel. Până în mijlocul lui aprilie se mai poate semăna mazăre. Se mai pot semăna și alte culturi, de exemplu măcriș și alte verdețuri. De asemenea, în luna aprilie deja putem semăna mangold sau sveclă roșie. Pentru că, așa cum v-am spus și înainte, în luna martie nu se recomandă să semănăm aceste culturi pentru că, chiar dacă ele rezistă la frig, însă plântuțele tinere, atunci când abia ies, dacă vin temperaturi negative, ele pot rezista la aceste temperaturi, însă pe timp de vară, svecla noastră sau mangoldul pot înflori și tocmai de aceea nu se recomandă să ne grăbim să semănăm aceste culturi. În rest, în luna aprilie, când dispare deja pericolul de îngheț, cam după 15 aprilie sau anul acesta vom vedea când se va întâmpla acest lucru, pentru că și acum se anunță că săptămâna viitoare iarăși vor fi temperaturi negative pe timp de noapte. Cel puțin la noi se așteaptă -1, -3 grade. Tocmai de aceea trebuie să avem grijă de plântuțele noastre. De asemenea, dacă și la dumneavoastră se așteaptă temperaturi negative, v-aș recomanda cât se poate să vă protejați culturile pe care le-ați semănat în luna martie și care deja au început să iasă. Chiar dacă unele sunt rezistente la ger, depinde acum și de temperatură pe care va fi la dumneavoastră, totuși ar fi bine să acoperiți pe timp de noapte cu o folie sau cu agril culturile dumneavoastră ca să le protejați, ca ele să reziste și să nu pățească nimic în astfel de nopți reci. De asemenea, în luna aprilie deja putem planta cartofi. De asemenea, cartofii se pot planta atunci când solul are temperatură de la 5 la 8 grade, deja se pot planta cartofii. La cartofi este un alt pericol, adică atunci când cartofii tineri încep să iasă și dacă vin temperaturi negative, atunci cartofii pot îngheța. Tocmai de aceea se recomandă plantarea cartofilor atunci când trece pericolul de îngheț. Sau dacă vine înghețul atunci când cartofii dumneavoastră sunt abia plantați și încă nu au început să răsară, atunci temperaturi negative, ușor negative, nu îi vor afecta. Dar aici mergem la risc. Tocmai de aceea, cu cartofii mai trebuie să așteptăm puțin, iarăși depinde și de zona în care locuiți dumneavoastră. După 15 aprilie, cartofii deja se pot planta cam în toate zonele ale țării.
sperăm ca după 15 aprilie să nu mai avem temperaturi negative. De asemenea, am fost întrebată în această perioadă dacă mai putem semăna roșii și ardei pentru răsaduri. Cu siguranță, cu roșiile încă mai avem foarte mult timp, nu este absolut nicio problemă. Roșiile se pot semăna inclusiv până în 15 aprilie și ele vor avea destul timp să crească și să se dezvolte. Încă acele roșii pe care le veți semăna mai târziu, de exemplu între 1 și 10 aprilie, ele se vor dezvolta mai repede decât acele roșii pe care le-ați semănat în luna martie. Pentru că în această perioadă ziua este mult mai lungă, soarele este mai des pe cer și în cazul acesta ele vor primi lumină, va fi mai cald și ele se vor simți mai bine și se vor dezvolta mai repede. Cu ardeii, de asemenea, chiar dacă ardeii au o perioadă mai lungă de răsad, nu este târziu să semănați ardeii, să zicem, între 1 și 10 aprilie. În cazul acesta veți avea timp, chiar dacă îi veți planta puțin mai târziu, nu este nicio problemă și vă spun din proprie experiență. Într-un an am plantat ardei în 25 iunie și am cules 2 recolte de ardei. Asta înseamnă că ardeii plantați mai târziu au timp să înflorească și să fructifice. Și încă un lucru, ardeii plantați în luna iunie, de regulă, cresc mai repede decât acei ardei pe care îi plantăm în luna mai. De ce se întâmplă acest lucru? Acest lucru se întâmplă pentru că în luna iunie solul este deja cald. Ardeii nu suferă din cauza temperaturilor scăzute ale solului, nu mai există nopți reci, așa cum se întâmplă în luna mai foarte des, mai ales în ultimii ani. Știți foarte bine că în ultima perioadă, chiar și în data de 15-20 mai, se întâmplă ca noaptea să fie destul de rece și chiar este nevoie să ne protejăm culturile proaspăt transplantate în grădină. Iată că în luna iunie aceste probleme nu mai există și tocmai de aceea ardeii plantați în luna iunie se dezvoltă mai repede și încep să fructifice mult mai repede decât acei ardei pe care îi plantăm la timp, adică în luna mai. Dar și dumneavoastră puteți să procedați așa cum vă este mai la îndemână. Dacă nu reușiți să vă semănați culturile pentru răsaduri în această perioadă, nu este nicio problemă, vine luna mai, căutați în zona dumneavoastră producători de răsaduri, atenție, acești producători să fie de încredere și atunci cumpărați răsaduri atunci când vine momentul. Și nu este nicio problemă. Înseamnă că în anul următor o să vă produceți răsaduri dumneavoastră și o să vă bucurați de creșterea acestora. Mai departe, ce mai putem semăna în această perioadă? În această perioadă mai putem semăna culturi varzoase. Nu este târziu pentru unele culturi. Întotdeauna citiți informațiile de pe plic, pentru că la varză există multe soiuri care sunt și timpurii și târzii și semi-târzii și de obicei scrie pe plic perioada în care varză se poate semăna. În luna aprilie, când deja trece pericolul de îngheț, dacă solul nu este înghețat, varză se poate semăna direct în sol și în cazul acesta ea se va dezvolta foarte bine și va dezvolta o rădăcină foarte puternică, pentru că și în cazul acesta, la fel ca și când am vorbit despre roșii, dacă semănăm roșiile noastre direct în pământ, atunci și ele își vor dezvolta o rădăcină mult mai puternică decât dacă am produce răsaduri, pentru că toate aceste proceduri pe care le efectuăm cu răsadurile noastre, totuși le rănesc rădăcinile. În cazul în care roșiile sau varză sau orice altă cultură este semănată direct în pământ, rădăcina acestei culturi este mult mai bine dezvoltată, ea nu este deranjată și în cazul acesta noi câștigăm, pentru că planta în cazul acesta își va o să ajungă cât mai adânc și o să ajungă să aibă apă. În cazul acesta, mai ales dacă vara este foarte cald și dacă este secetă, în cazul acesta planta se va descurca mult mai bine de una singură. Da, asta nu înseamnă că nu trebuie să o udăm, dar totuși ea nu va suferi atât de mult de secetă. În această perioadă, de asemenea, putem semăna flori. Florile care ne fac grădinile mai frumoase se pot semăna deja direct în pământ. De exemplu, putem semăna crăițe, calendula, cosmos și alte flori care sunt nu numai frumoase, dar și sunt foarte benefice în grădinile noastre. Le puteți semăna undeva într-un loc separat și atunci când plantele vor avea 10-15 cm, le puteți transplanta acolo unde doriți ca acestea să își petreacă
viață, adică să crească pe parcursul întregului sezon. Și eu procedez la fel și vreau să spun că în cazul acesta răsadurile se dezvoltă mult mai bine decât acele răsaduri pe care le seamăn prima dată în alveole sau în pahare și pe urmă le transplantez și efectuez toate aceste proceduri. Și așa avem multe răsaduri, nu prea avem loc. Tocmai de aceea sunt anumite flori pe care deja le putem semăna direct în sol și pe urmă doar le transplantăm. Ce mai putem face în această perioadă? Cu siguranță nu este târziu să semănăm unele siderate. Sunt anumite siderate care au creștere foarte rapidă și dacă le semănăm în luna aprilie, până în luna mai, în mijlocul lunii mai, atunci când vine momentul să transplantăm răsadurile noastre în grădină, sideratele deja vor ajunge exact la acea vârstă la care vine momentul să le tăiem. Și putem semăna ușor și fără probleme muștar alb. Acesta, de exemplu, în 35-40 de zile deja începe să înflorească, iar solul s-a încălzit. Atenție foarte mare să nu aveți probleme cu dăunătorul numărul 1 al cruciferelor, care se numește purecele cruciferelor. Urmăriți-vă cu mare atenție muștarul alb, pentru că de regulă acești dăunători vin primăvară și dacă nu sunteți atenți, pe urmă aceștia vor rămâne și vă vor ataca varza, vă vor ataca ridic de lună și hreanul, dacă aveți hrean, și alte culturi care fac parte din familia crucifere. Tocmai de aceea mare atenție la muștarul alb. De asemenea, puteți semăna facelia, ea deja se va dezvolta frumos pentru că deja s-a mai încălzit afară și dacă mai aveți alte siderate, ovăzul este foarte bun, măzărichea este foarte bună, lupinul sau poate aveți trifoi încarnat și acesta de asemenea este foarte bun. Aceste siderate, chiar dacă vor crește 10-15 cm, nu este nicio problemă. Ori le lăsați să mai crească după ce transplantați răsadurile în grădină, ori le tăiați, hotărâți dumneavoastră. Cel mai important lucru este ca sideratele să nu concureze cu culturile noastre principale. Acest lucru este regula numărul 1. Dacă sideratele încep să concureze cu plantele noastre, atunci sideratele nu mai vin în ajutorul nostru, ci mai mult ne încurcă, adică deja dăunează plantelor noastre. Tocmai de aceea, dacă semănați în această perioadă siderate și nu sunteți siguri dacă ele vor crește sau nu, atunci le semănați în rânduri. Și pe urmă, între rânduri, plantați răsadurile de culturile dumneavoastră principale și le urmăriți ca sideratele să nu crească mai repede decât răsadurile dumneavoastră, ca să reușiți să le tăiați la timp. De asemenea, în această perioadă să nu uităm că mai avem puțin și pământul se va încălzi și va veni momentul să mulcim. Așa că în această perioadă este foarte bine să facem rost de mulci. Cineva mi-a scris recent în legătură cu mulci că nu știe de unde să facă rost de mulci. În această perioadă mai putem merge în pădure să aducem frunze. În această perioadă deja vecinii noștri sau chiar noi, dacă dumneavoastră aveți gazon, deja se tunde gazonul, deja începem să adunăm dacă avem de unde, dacă avem rumeguș, dacă avem fân, paie și așa mai departe. Există atâtea variante ca să ne rezolvăm această problemă cu mulciul. Da, într-adevăr, pentru unii este mai problematic, dar dacă ne interesăm din timp și găsim mulci în apropiere, ca transportul acestuia să nu coste prea mult, atunci deja trebuie să ne facem provizii și să adunăm mulciul undeva ca să așteptăm acea perioadă în care să începem să îl folosim. Nu uităm să ne udăm plantele pe care deja le-am semănat, pentru că deja avem ceapă, usturoi, ridic și alte plante care deja au ieșit și nu uităm să le udăm dacă la noi nu plouă. Dacă deja aveți răsaduri de roșii, ardei, vinete, nu uitați să le îngrijiți așa cum trebuie. Nu uitați că ele au nevoie de lumină maximă, ele au nevoie de căldură și nu este voie ca ele să stea undeva în curent. Adică locul în care le țineți trebuie să fie protejat de curenți de aer rece. Iată, acum recent am văzut că cineva a pus poză pe un grup de grădinari și au fost niște răsaduri de castraveți înghețate. Ce s-a întâmplat? Acea persoană a scos răsadurile afară. Uitați-vă foarte bine la termometru, uitați-vă foarte bine ce condiții aveți dumneavoastră, pentru că în această perioadă este cam de vreme să vă țineți răsadurile afară, fără ca ele să fie protejate. Eu îmi țin deja răsadurile în sera mea,
Noaptea, atunci când se anunță temperaturi scăzute, eu toate răsadurile mi le car în casă. Da, într-adevăr, este puțin de muncă, dar în așa fel eu știu că n-am să le pierd. Dacă noaptea aveți de la 10 grade în sus, atunci, dacă aveți o seră, ați văzut cum am și eu această seră, atunci puteți să le lăsați peste noapte afară, bineînțeles, protejate cu o folie. În cazul acesta, răsadurile se vor simți bine și pe timp de noapte și nu vă trebuie să le cărați tot timpul înăuntru afară. Așa se întâmplă la începutul sezonului. Însă, atunci când se va încălzi afară, această problemă va dispărea. Nu uitați, dacă a venit momentul să vă repicați roșiile sau să le transplantați în pahare mai mari, la fel ardei și vinete despre îngrijirea răsadurilor. Avem foarte multe video, puteți să vă uitați mai târziu la toate aceste materiale și găsiți răspunsurile, cred că, la toate întrebările pe care le aveți legate de răsaduri. Eu vă mulțumesc, dragi prieteni, că și astăzi ați fost alături de mine. Puteți să scrieți în comentarii ce mai plantați sau semănați în luna aprilie. Cu siguranță nu am enumerat toate culturile, pentru că este imposibil. Poate dumneavoastră plantați sau semănați alte culturi sau pur și simplu am omis o cultură. Așa că vă voi mulțumi pentru faptul că completați aceste informații. Nu uitați să vă abonați la canalul meu și să apăsați pe clopoțel ca să fiți notificați de fiecare dată când apare câte un video nou. Lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant, iar eu vă aștept data viitoare și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!